Acoperișul este un element cheie în orice construcție, atât din punct de vedere al structurii, cât și estetic. Învelitorile metalice sunt extrem de apreciate datorită rezistenței ridicate, dar și a versatilității cromatice și de stiluri, iar printre cele mai populare sunt cele acoperite cu rocă vulcanică. Acesta este și motivul pentru care unul dintre producătorii de top din România a inaugurat prima linie de producție pentru acest tip de învelitori. Suntem în fabrica de panouri metalice și ne aflăm la evenimentul care marchează începerea producției de panouri metalice cu acoperire de rocă vulcanică, fabrică și linie unică în România și una dintre puținele din Europa. Tehnologia avansată face posibilă imitarea aproape perfectă a aspectului ardeziei, astfel încât diferențierea este aproape imposibilă. Grație acoperirii cu rocă vulcanică, acest tip de acoperiș este unul dintre cele mai silențioase acoperișuri metalice și reprezintă una dintre cele mai sigure și eficiente soluții împotriva căderilor abundente de zăpadă și grindină. Linia pe care astăzi am inaugurat-o este o linie complet automată, extrem de complexă, care realizează acoperirea panourilor metalice cu rocă vulcanică. Este un proces destul de complex, care presupune mai multe stadii de lucru, un proces care presupune acoperirea cu stratul de bază, acoperirea de piatră și ultimul strat, cel de finisaj de lac acrilic, care dă strălucire și durabilitate panoului. Sistemul de fixare cu prindere paralelă cu planul acoperișului oferă o rezistență sporită împotriva vânturilor extreme, iar dimensiunea redusă a modulelor minimizează efectele dilatării și contractării generate de diferențe mari de temperatură. Aceste avantaje sunt oferite și de felul în care sunt tratate și uscate plăcile metalice. Nu în ultimul rând, include o linie de uscare în lungime de 65 de metri, o linie cu temperaturi controlate. Învelitorile metalice cu acoperire de rocă vulcanică sunt considerate de mulți ca fiind cele mai durabile, păstrând totodată aspectul natural și fiind extrem de eficiente din punct de vedere energetic și ecologic. Ne mândrim cu faptul că produsele noastre au un potențial global, așa cum am menționat și mai devreme, și practic produsul nostru nu are granițe. Aș vrea să menționez faptul că una dintre cele mai importante piețe ale noastre o reprezintă piața din Polonia, o piață extrem de competitivă. Țila metalică cu rocă vulcanică pentru acoperiș este mai mult decât o simplă învelitoare. Este un simbol al longevității, calității și frumuseții și se potrivește atât caselor moderne, cât și celor tradiționale.